Hei, salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod. Îți dai seama că nu fac prin skin-ul? În acest joc ne vom... în acest joc ne vom juca cu un nou joc pe acest... nou joc pe acest canal, se numește Air Combatron sau Combat, nu știu cum. Pentru că e engleză la pământ, asta nu poți să zici ca lumea. Da, atunci cum se numește? Păi da, dar nici nu mai pot să văd, dacă ai intrat deja în joc. Atunci vezi. Păi ești din joc și arată, încă poți să-ți... Hai să joc pe aici, pentru că nici nu știu ce e. Mă bine că prau că nu știu ce e. Man, abia am deblocat-o azi. Da, nu bine. În urmă cu 2 secunde. Nu folosi. Așa. Sunt 3 wave-uri. Da, de ce să nu fie 100? Fac. Nu mai am energie. Fac, mi s-a dus energia din prea încă. Fac. Da, nu, și... Nu te-ai pus cu control de deget. Nu, de ce? Nu enervează. Poți? Da, setări, ai auzit și tu de ele? Nici nu știam că jocul ăsta are setări. Da, fac. E o cheiuță mică sau... Mi-am luat cele mai bune rachete. Vezi asta de pauză? Stai că ți-l fac eu acum. Nu, stai să-l bat pe ultimul, că e ultim. Păi de aici poți să bagi. Ăsta e cel mai bun. Fac. Fac. Și nici n-am evitat-o. Man, așa mă bombardează cu rachete. Nu bine să te bombardeze în continuare. Fac, am dat-o greșit. Ba nu, am dat bine. Hei. N-aveți milă. Așa, plus 7 XP. N-aveți milă. Ăla e ăla, OP. Ia, cât îi iau cu o rachetă? Păi, iau mult. 3 rachete de-astea e mort. Dar și așa sunt cele mai bune. Gata. La cazaul meu. Versus Magikarp, wow. Păi era un trainer. Care are Magikarp, wow. Ce de level 56? Magikarp? Da, de level 56. Cum n-a evoluat? Știu, adică eram, what? Cum Magikarp de level 56? De ce nu ai... Poate a dat cancel la evoluție mereu. Mamă, cum am ferit de racheta aia. Că la fiecare level o să apară că o să evolueze. Eu mă joc în Pokémon, că mai trebuie să găsesc un Pokémon și după trebuie să pun pe Kyogre și pe Groudon. Da, se joacă Roblox Pokémon Bridge Brawls. Camp Pokémon! Ce? Camp Pokémon! Jocul ăla pentru copii. Uzi-mă dacă mie îmi place. Iarăși ăsta. Da, zice copilul de 9 ani care încă se mai joacă. Hei, am 10 ani și nu mă joc. Frate, câte rachete dau ăștia după mine? Mi-au dat 3 și vine a 4-a. 10.000 să-ți dea. Să le distrug boss-ul. Să îi distrug boss-ul. Bum una, bum a doua, bum a treia. Frate, atât de puțin HP mai am. Stai. E ultimul wave. A început ăsta cu bormașina. Ce? De lângă blocul care nu se dea cu bormașina. Și încă una. Bum! Mă bine din loc, am câștigat. Dar nu mai cu sfinți. Mamă, dar ăsta a fost greu. Da, greu, băi, da, greu. Și mai sunt încă 3, mamă. Mamă, aici îți dau wave-uri infinite, cred. Wave-uri infinite, ca să nu poate de asta câștige. Stai, că și fac. Mi-am luat și din energie, așa, și am dat și o rachetă. O mască, da, se joacă Camp Pokémon. Noi suntem cam Pokémonari. Să ziceți încă... mamă. Era să zic eu ceva acum. De ce? Era. Nu vrei să zic ce vreau să zic.
Să ziceți în comentarii dacă vreți să mă joc și eu Pokémon. Și mă joc. Joacă-te Pe calculator. Joacă-te. Zice cel care se joacă Camp Pokémon. Da, zice cel care... Ce l-am distrus. Care nu știe ce e engleză. Da, și că ne dă lucrare luni. Azi e duminică. Nu, bravo, fii. Mamă, îi farmez pe tipii ăștia. Dar nu mai farmezi. Îți dai seama că pot să plec când vreau eu. Cum? Las. Mamă, ce șmecher se sting astea. Să nu fie văzut. Ești enervant, Justine. Da, pentru tine. Să fii. Da, no bine, ce glumă sărată. Ha. Zice cel care zicea într-una să nu, ha. Ți-am făcut proprii. Acum să vezi și tu cum e. Nu mă cam are în cur, dacă glumești să dacă o faci. Și mie pe tine. Bine, să mă spese. A venit chiar ăsta. Au venit bulangiu, adică e... Ciup. Unul e mort. Ce mă, n-a murit dintr-o rachetă și cele mai bune. Nu. Sunt cele mai blanche. Ba nu, am dat 21 de diamante pe ele. Și sunt și ultimele din listă. Bine, să nu mai cumperi, că nu-ți bine. Bă. Pa. Hai zis să zici tu. Când am zis asta eu? Bine, pa. Ai zis chiar să zici. Că eram cu racheta. Hai să mă interesezi. Când? Chiar acum ai zis cum n-am murit dintr-o rachetă și că ai vrut să zici că sunt proastă, așa am înțeles. Ba nu. Nu sunt proastă. De fapt am murit. Da, serios, am murit. Doar că ieșea fum din el și n-am observat. Cum să nu observ cum ești acum? Adică e dita mai... De fum de la mine. De fapt e fum de țigară. Bă, vine, mă. Și alb ăla. Hop. Cium, unul mort. Unul care nu... Wave 1 complet. Bă, ți-am zis să nu mai faci lume de-astea. Fii antenă, pe ăsta îl omor doar cu gloanțe. Să nu fie antenă. Mă, dar să de cum folosesc tragerea aia. Nu o folosesc la maxim, pentru că durează ceva să se reîncarce. Bum, îi dau o rachetă. Cium. Taca, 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 ta. Mă, ce mai... Taca, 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 ta. Mamă, dar ce mai slăpire, da, știi să... Vai, zici că m-am apărat. E, cel puțin nu cânt ca tine. Dar ce-am cântat eu un videoclip? Da. Mă uit pe canalul tău să știi. Da, eu am cântat pe canalul meu. De multe ori chiar. Dă-mi un exemplu și ce-am cântat și cum am cântat. Nu mai țin, dar știu că ai cântat ceva. Ba, zic, dar știu că ai cântat ceva. Man, cât de puțin ne merge eu cu mitraliera. Da, pentru că îți spune rachetele. Știu. Wow! Mamă, cum a trecut ăla pe lângă mine. Hai că ăsta e ultimul wave. Boc! Una la nas. Mort. Mitralieră! Taca, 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 taca! Taca, taca, taca! Fac. Aproape mi-am consumat-o. Vrei să te întreb ceva? Ce dacă dintre o soție, tu să fii sărachet, să ai o soție bogată, dar să nu te placă multul, sau să fii sărac, să ai o soție săracă care te place? A doua variantă. Am da, e logic. Ce om ar vrea să... Serios, acum, ce om ar vrea să nu-l iubească soția? N-am glumit. Man, eu stau până fac level 5 aici. Mămie, stai acolo. Dar încă n-a venit. Păi dacă e mutare, vine să văd. E cel care le-am pus din vlogul de ieri.
Gamerul Sprintre, pe în paranteză. Așa, mi-am luat din energie. Cam asta a fost episodul de azi. Până una alta, pa, pa!